Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când două dintre cele mai îndrăgite figuri ale televiziunii turcești, Halil Ibrahim și Slatir Koglu, și-au început relația, toată lumea se aștepta să fie un basm. Chimia dintre cei doi actori părea incontestabilă, atât pe ecran, cât și în afara lui. Cu toate acestea, în timp, au început să apară zvonuri despre posibile probleme în relația lor, lucru care i-a nedumerit pe fani, care i-au văzut ca fiind unul dintre cele mai puternice cupluri din domeniu. Acum, într-un interviu revelator, Onur Akai, un prieten apropiat al ambilor, a dezvăluit întregul adevăr din spatele problemelor cu care s-au confruntat. Potrivit lui Onur, dificultățile întâmpinate de Slatir Koglu și Halil Ibrahim nu au fost atât de simple pe cât le-a prezentat presa. În ciuda aparentei stabilității a relației lor, ambii s-au confruntat cu diferențe personale care au devenit treptat mai evidente. Onur explică faptul că, deși ambii actori au o dragoste sinceră și profundă, viața în ochii publicului, cu cerințele sale constante și lipsa de intimitate, le-a pus legătura la încercare. Actorii trebuie adesea să își echilibreze cariera cu viața personală, iar acest lucru nu este întotdeauna ușor. Principalul obstacol, potrivit lui Onur, a fost presiunea externă. Mass media, mereu atentă la fiecare mișcare a lui Slatir Koglu și Halil Ibrahim, a speculat constant despre statutul relației lor, ceea ce a creat tensiuni inutile. Onur menționează că, deși ambii au încercat să gestioneze situația cu calm, controlul constant al presei a afectat profund dinamica dintre ei. Actorul, în special, s-a simțit copleșit de interesul public pentru viața sa privată, iar acest lucru l-a determinat să se retragă emoțional uneori. Pe de altă parte, Slatir Koglu, mereu cunoscută pentru blândețea și calmul ei, a suferit și ea consecințele faptului că a fost urmărită constant. Onur dezvăluie că actrița a început să se simtă copleșită de presiunea de a se ridica la înălțimea așteptărilor pe care publicul și mass media le aveau de la ea. Atenția constantă asupra relației sale cu Halil Ibrahim nu numai că a epuizat-o emoțional, dar i-a afectat și performanța profesională, determinând-o să regândească multe lucruri din viața ei. În ciuda acestor provocări, Onur subliniază că nu a existat niciodată o lipsă de iubire între ei. De fapt, ei încă se iubeau profund, dar tensiunile externe au început să erodeze ceea ce părea a fi o relație perfectă. În cuvintele lui Onur, ceea ce s-a întâmplat cu adevărat este că Slatir Koglu și Halil Ibrahim nu au reușit să gestioneze în mod adecvat stresul de a fi figuri publice, menținând în același timp o relație autentică și iubitoare. Lipsa intimității și teama de a se pierde ca indivizi în mijlocul faimei au început să afecteze stabilitatea relației lor. Un aspect pe care Onur îl menționează și el este diferența în modul lor de a gestiona dificultățile. Halil Ibrahim, fiind un bărbat mai extrovertit, avea tendința de a-și închide sentimentele și de a se retrage în propria lume, evitând să vorbească despre ceea ce îl îngrijora. Între timp, Slatir Koglu, mai introspectivă, a preferat să nu-și exprime preocupările și să lase problemele să se rezolve de la sine. Această lipsă de comunicare, potrivit lui Onur, a fost unul dintre cele mai delicate puncte din relația lor. În mijlocul tuturor acestora, Onur Akai subliniază că cei doi actori au încercat să țină relația secretă o vreme, evitând să vorbească public despre problemele cu care se confruntau. Totuși, această strategie nu a făcut decât să genereze și mai multe zvonuri, iar adepții cuplului au început să observe semne că ceva nu era în regulă. Pentru Onur, lipsa de claritate și incertitudinea cu privire la viitorul lor ca și cuplu au fost cele care i-au determinat în cele din urmă pe Slatir Koglu și Halil Ibrahim să se distanțeze, deși nu au încetat niciodată să fie prieteni. De-a lungul interviului, Onur a vorbit și despre eforturile depuse de amândoi pentru a-și salva relația.
În mai multe rânduri, Zlatiroglu și Halil Ibrahim au încercat să aibă conversații profunde despre sentimentele lor, dar din cauza diferențelor de personalitate, aceste conversații nu au dus întotdeauna la bun sfârșit. Uneori, stresul muncii și cerințele carierei lor le-au stat în cale, iar ceea ce ar fi trebuit să fie o conversație între cei doi s-a transformat într-o neînțelegere. Unul dintre cele mai dificile momente din relația lor a fost atunci când amândoi s-au simțit epuizați emoțional. Onur subliniază că, în acel moment, atât Zlatiroglu, cât și Halil Ibrahim se temeau că dragostea lor se va estompa din cauza acumulării de tensiune. În ciuda încercărilor lor de a remedia lucrurile, amândoi știau că aveau nevoie de timp pentru a se vindeca și a se redescoperi. Aceasta a fost perioada în care au decis să ia o pauză. Cu toate acestea, Onur subliniază, de asemenea, că, în ciuda distanței pe care au luat-o amândoi, conexiunea dintre ei nu a dispărut niciodată. În inimile lor, Zlatiroglu și Halil Ibrahim știau că relația lor era valoroasă, dar au înțeles și că, uneori, spațiul era necesar pentru a crește ca indivizi și ca cuplu. Maturitatea emoțională pe care amândoi au dobândit-o în acea perioadă de reflecție le-a permis să realizeze ce însemna cu adevărat unul pentru celălalt. După un timp separat, Onur dezvăluie că Zlatiroglu și Halil Ibrahim au început să se vadă din nou, de data aceasta cu o nouă perspectivă. Amândoi s-au concentrat mai mult pe consolidarea comunicării și pe înțelegerea nevoilor emoționale ale celuilalt. Prin acest proces, au reușit să reconstruiască ceea ce fusese în ruine și au reafirmat dragostea pe care încă o simțeau unul pentru celălalt. Onur mărturisește că, deși problemele lor nu s-au rezolvat peste noapte, ceea ce au trăit Zlatiroglu și Halil Ibrahim a fost un proces de vindecare care le-a întărit relația. Astăzi, Onur susține că Zlatiroglu și Halil Ibrahim sunt într-o situație mult mai bună în relația lor. Deși au trecut prin suișuri și coborâșuri, amândoi au învățat să prețuiască mai mult ceea ce au și au găsit modalități mai sănătoase de a gestiona presiunile externe. Dragostea dintre ei rămâne puternică, iar acum au instrumentele necesare pentru a înfrunta împreună orice provocare, conchide Onur. În ciuda problemelor cu care s-au confruntat, cuplul pare mai unit ca niciodată, dovedind că relațiile pot depăși chiar și cele mai dificile încercări. De-a lungul acestui interviu, Onur Akai nu numai că a dezvăluit detalii despre dificultățile lui Zlatiroglu și Halil Ibrahim, dar a oferit și o reflecție asupra modului în care cuplurile din industria divertismentului trebuie să învețe să gestioneze presiunea publică fără ca aceasta să le afecteze bunăstarea emoțională. În cazul lui Zlatiroglu și Halil Ibrahim, se pare că, în timp, au găsit un echilibru între viața profesională și cea personală, iar dragostea lor rămâne una dintre cele mai admirate din showbizul turcesc. Viitorul pentru Zlatiroglu și Halil Ibrahim pare promițător. În ciuda dificultăților, ambii au demonstrat că dragostea lor are capacitatea de a depăși obstacolele și că ceea ce contează cu adevărat este modul în care se sprijină reciproc pentru a merge mai departe. Fanii cuplului, la fel ca Onur, speră să-i vadă continuând să crească împreună, atât în viața personală, cât și în viața personală, și în carierele lor. Pascali